Salut lume și bine am găsit la un nou episod de gaming, mai bine zis de Minecraft. Este primul meu episod de gaming pe acest canal și nu uitați să apăsați butonul de like pentru că este primul. Hai să începem. Am încercat eu să fac niște mape și nu mi-a mers, că mi-a dat mape pe insule și nu e distractiv. Vedem dacă merge acum. New World, scriem. Hai să scriem așa. Scriem Bogli. Ce n-am mai știu să scriu. Băieții, nu mai știu să scriu. Bogli HD România. Bogli HD România. Așa, survival, normal, nu punem pe normal, punem pe peaceful, că o să ne mănânce monștri. Și după aceea o să schimb pe normal, că nu o să am o casă. Nu always day. Seed, nu, infinite game normal. Așa, și play. Acum se generează harta. Sperăm să fie bună, Doamne ajută. Așteptăm. În sfârșit mi-a dat pe o mapă, bună. Yeah. Și am găsit din prima oi. Pepe. Mori. Nu moare oaia. Oaia. E firanul. Păi ce? Voi nu muriți? E, altă viață. Nu ne trebuie luna, nu așa mult carnea, dar ne trebuie și carnea. Hai zi-mi, te rog, că-mi dai. Așa, am 3 luna, dar mai mor una. Sau o dau naiba, să vedem. E firan, mă. De ce tu fugi de mine? E, unde s-a dus bă asta? E, hello? Ce naiba are? Hello? Vrei că scap de mine? Nu. Știi că trebuia să mori. Așa, vezi? Acum ne merge să tăiem niște flecuri. Sau niște lemn. Aleluia. Așa. Și cum v-am zis, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe. Și dacă vreți share, ca să vadă și prietenii voștri. Așa. Vreau să sparge lemnul ăsta. Bine, sparg cu mâna, deci dau cu pumnii în buturugă, deci... Da. Ce să... meargă așa repede. Hai facem niște plank-uri, ne facem crafting. Crafting. Așa, facem niște bețe aici. Mai facem niște plank-uri. Așa, și ne facem un târnăcop și un toporoga să mai tai niște lemn. Trebuia și o lopată, dar fac isso. Taie puțin mai repede. Nu prea. Așa. Am dat pe lângă așa pe shift. Așa. Mai băgăm niște lemn. Așa. Acum punem crafting până jos. Și le facem un pat în primul rând, după aia mai transformăm niște lemn în ăsta.
Așa, trebuie să-l transform pe tot, dacă tot îl transform. Și patul îl punem în inventar, ca să nu mai ne ocupe spațiu aici, nici ăsta, nici ăsta. Și așa, pe ăsta îl punem aici și asta și pe de la. Ei, acum ne ducem jos la minat să luăm niște piatră, să ne ducem acolo, la să ne ducem mai jos. Ne ducem mai pe aici. Perfect, am găsit și pădure aici. Așa. Cred că am sunetul prea încetat. Settings. Game. Video, nu audio. Uite, music la maxim și... am eu de aici. Scuzați. Da, este sonul răcelilor. Piatră! Opa, mă întorc și tot. Am desit-o. Am diorit, m-am desit. Diorit. Am desit. Mă duc peste am desit. Deci nu mai nimic. Cred că trebuie să facem niște goal. Nu crafting, trebuie să facem și noi într-un cop bun. Așa. Uite, a doua, dar pe una. Bye. Oricum nici ăsta nu trebuie. Bye. Motherfucker. De ce? Faci gluma cu mine? Nu, ăsta face joc. Sau ceva. Nu vrea. Nu vine să credeți? Hai că ăsta vrea. Nu vrea. Lasă, la furt. Nu vrea, frate. Asta e viața. Ce să mai strângem niște lemn. Uite că oricum nu trebuia să facem niște charcoal. Așa, dar trebuie să strângem ăsta. Multe trebuie să facem noi, băieți și fete. Să facem un furnal. Da, frate, un furnal. Și niște unelte. Nu mai sparg unelte de lemn. Holy f... Am găsit peșteră? Da. Și ceva, stai un pic. Să fac torțe după aia, ne ducem la peșteră. Punem unde ăsta aici. Nu mă întrebați de ce am făcut asta. Nu mă întrebați. Poate merge? Merge! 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 Acum să facem un furnal. Să facem două. Da, facem două.
punem aici. Punem aici niște de ăsta și 5 de ăsta. Și face niște cea. Mă duc să mai iau ca să mai pun. Așa. Baum, baum. Așa. Aici și să punem în furnal. Așa și 4 de ăștia. Vedem dacă se fac charcoal. Așa, facem niște torțe de ăștia. Toci. Mai facem, stați liniștiți. Nu mă am beți eu. Stai, frate. Uite aici beți. Mai fă 3 de așa. Luăm de aici unul și de aici. Și ne luăm ăștia. Apoi. Așa. Cred că se face noapte. Cel puțin așa cred. Poate nu se face noapte. Da, se face. Deci noi n-am făcut pat. Putem să dormim. Așa. Să ne ducem în mina pe timp de zi. Unde te duce, cranule? Scoase din crafting table ca să pun la loc, că trebuie să mai și o sabie. Am uitat. Da. Că poate să fie monstru, de fapt nu poate să fie. Fac greșit. Opa, opa. Stai ușor cu tata. Stai ușor cu tata, vă place? Mă exprim. Dar să dacă pot să văd ceva aici. Ce e pește, bă? Nu e nicio pește. Cred că o să ne ducem în motor. Mă pește, mă. Bravo, Bogdan. Bogdan, am 16. Într-o peșteră. Uite, era gaură, uite aici. Așa. Acum ieșim la suprafață. Și încheiem episodul. Și cam acesta a fost episodul. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, share pe Facebook ca să vadă și prietenii voștri. Pa, pa!